Ce, Doamne, s-a întâmplat? Aoleu, bă, nu se poate așa ceva. That's bun coverage. Nu străi. Da, mă, zi. Alo, bă, hai, te rog, repede la mine. Da, mă, dar ce ai pățit, mă, de ce vorbești așa? Păi, bă, mi-a murit placa, mă, hai. No, bun, bă, acum vin. Ok, bine, salut. Salut, bă. Bă, acum ajung acasă, jucăm un FIFA. Bă, am uitat, bă, gata, bă, nu plânge. Bă, mi-am închis. Bă. Ai două scuri, două ață. Unul ține de o parte, unul ține de alta, ca să îi dăm drum. Aștepți un pic, uite-ți gasul. Foarte prost, bă. Băci, mouse, ciungă, hai să-mi bag. Bă, da!